one of the big guns is going out at the end of this game. 19 meciuri în această seară la național pentru Bastian Schweinsteiger de la Manchester United. În această seară Schweinsteiger, care vedem preia banderola de capitan. Este Gomez în careu, Gomez lasă această minge pentru Thomas Müller. Müller! Intervenție extraordinară a lui Florenzi. După ce a Champions League, Florenzi are aici o intervenție defensivă foarte spectaculoasă. Până la urmă să facă diferența. Aici este un semn de întrebare la degajarea lui Neuer către Mario Gomez. Se pune întrebarea dacă nu cumva Gomez era în offside. Aici Gomez ține mingea în teren la limită și apoi vine pasă extraordinară a lui Mario Gomez, de doi jucători italieni pe cum intră acolo Boateng. El s-a ferit să-l faulteze pe Chiellini. Optin cu Spania preia această responsabilitate uriașă. Un fundaș central execută lovitura de la 11 metri într-un asemenea moment pentru Italia. Bonucci față în față cu Manuel Neuer. Am văzut deja un fundaș central ratând în 90 minute la acest turneu final al campionatului european. Să vedem ce va reuși Bonucci. Bonucci se dreaptă spre minge. Bonucci! Gol!